Suntem în sala de intervenții, efectuăm o operație de rahisinteză sau de fixare a coloanei vertebrale lombare cu 4 șuruburi și 2 bare de titan la nivel L4-L5. În situația de față avem un pacient în vârstă de 44 de ani care a mai fost operat de 2 ori la același nivel. În timp, atunci când avem pacienți la care se intervine de mai multe ori, coloana are tendința de a prezenta instabilitate. Instabilitatea spinală este atunci când 2 corpi vertebrali au o mișcare, au un joc și astfel predispun pacientul la recidive multiple, la extrem de multe cicatrici postoperatorii și aderențe postoperatorii. Astfel, în situații de genul acesta, este indicată fixarea cu șuruburi a coloanei lombare pentru a nu mai exista acel joc, acea mișcare a coloanei care duce în continuare la aceste probleme. Am inserat 4 șuruburi, urmează să montăm cele 2 bare de titan și vom depărta puțin spațiile, vom face o ligamentotaxie, practic vom depărta puțin cele 2 vertebre pentru a crea mai mult spațiu, mai mult loc canalului prin care iese nervul de la nivelul canalului spinal sau locului prin care acesta părăsește canalul spinal. Rămâneți aproape pentru mai multe informații.